Ministerul Afacerilor Interne își reafirmă poziția că aceste manifestări neautorizate trebuie să respecte principiul constituțional al neîncălcării drepturilor și libertăților celorlalți cetățeni. Respectăm dreptul la libera exprimare a oricărui cetățean, dar nu putem să nu contestăm că unii dintre aceia care invocă nerespectarea principiilor democratice sunt cei care încalcă cu bună știință normele legale, provocând forțele de ordine și incitând la violență. Niciodată violența nu trebuie să reprezinte o soluție pentru protestatari și nici pentru forțele de ordine publică, care au ca principală misiune aplicarea fermă a legii și menținerea ordinii de drept.